Hai, mă. Scuze-te, să ia, mă. Te fut în gură, băi, aici se parchează? Aici se parchează. Tu-ți gătă o mati de idiot. Chiar. Acolo se parchează, mă? Mă, dar stăm la coadă, mă. Da. Nu vezi că cineva-i tras pe dreapta? Unde? Abia avarii? Semnalizare n-aveți nimic? Avea avarii în câmp. Da, avarii în câmp. Se pune avarii, nici nu se oprește la marginea Bă, intersecției. doar să te din apă, bă. Da? Vii, hai la poliție să vedem cine are dreptate. Ia uite aici. Uite, o vezi? Vrei să-ți arăt? Ce să-mi arăți, mă? Cum stai ca prostul în Sunt intersecție. parcare, prostule. Păi e parcare, dar nu acolo. Du-te tu. Hai, treci pe roșu acum. Treci, mă, pe roșu, că voi taximetriști numai accidente faceți. Nu se parchează acolo, mă.